Istoria familiei mele în domeniul croitoriei a început în anul 1939. Bunica mea, Maria Ciucu, deschidea primul atelier. Tradiția a fost continuată de tatăl meu, Alexandru Ciucu. În 1955 își începea ucenicia la fabrica de costume Apaca. Timp de 26 de ani, tatăl meu și-a îmbogățit experiența ajungând să conducă o fabrică de 2500 de oameni. Îmi aduc aminte că a însemnat foarte mult pentru el să meargă în anii 80 la specializări în Franța și în Italia. Această experiență i-a fost de mare ajutor imediat după Revoluție, când pune bazele Samric S.A., una dintre primele societăți private în domeniu. Iată că după aproape 45 de ani, familia Ciucu este din nou pe cont propriu. Începe acum derularea primelor contracte cu marile case de modă internaționale. Am ajuns astfel în 1999 să avem practic toate ingredientele necesare lansării propriului brand, Tata și Fiul, primul concept de magazin dedicat în totalitate îmbrăcăminții clasice pentru bărbați. Pentru a aprofunda însă trendurile mode internaționale, am decis să urmez cursurile institutelor Carlo Secoli și Marangoni din Milano. Vanity Him 2009 este prima mea colecție de costume destinată exclusiv bărbaților eleganți și atenți la detalii. În același an am început colaborarea cu Casa Regală a României, iar în 2010 am primit titlul de furnizor oficial. De atunci, atât regele Mihai cât și principele Radu au purtat ținutele create de mine în numeroase ocazii oficiale. A urmat Ego Escape și apoi Bărbații se îmbracă de la Ciucu, o colecție inspirată din celebre producții hollywoodiene. L'Homme Roi și Lady vs. Gentleman sunt primele colecții Alexandru Ciucu prezentate atât la București cât și la Monaco, sub înaltul patronaj al Casei Regale a României. I-am avut atunci ca oaspeți de onoare pe altețele lor regale Principele Radu, respectiv Principele Nicolae al României. Tot la Monaco, în 2012, am fost invitat să particip cu o creație la Festivalul Brazilor de Crăciun, alături de renumiți designeri internaționali. A fost un eveniment caritabil unde bradul meu a fost achiziționat în urma licitației chiar de către prințul Albert de Monaco. 2 ani mai târziu am lansat Mr. and Mrs. Bespoke, o colecție care se adresa pentru a doua oară consecutiv atât domnilor cât și doamnelor. Pentru Mrs. Bespoke în anul acela am propus o interpretare originală a celebrei The Little Black Dress. Ținutele pe care le-am creat în ultimii ani prințului Albert de Monaco, dar și majestății sale regelui Simeon al Bulgarilor, mă onorează și mă responsabilizează în egală măsură. De aceea, atelierul de înaltă croitorie Alexandru Ciucu se naște din dorința de a perpetua contribuția familiei mele la evoluția stilului vestimentar. Am reușit astfel să reinventez costumul masculin contemporan printr-un concept fashionist. După 75 de ani de istorie, brandul Alexandru Ciucu se dedică în totalitate cavalerilor moderni, dornici de experiențe autentice și originale. Măestria transmisă din generație în generație creează valoare. Ea este cea care ne înnobilează.